Salutare tuturor, eu sunt Gamer PvP și bine v-am regăsit la un nou joculeț, la un nou episod pe acest canal. Și am făcut un căcat. În loc să zic la un nou episod, la un nou joculeț pe acest canal, am zis la un nou joculeț, la un nou... Am încurcat singur pe mine. Bine, dar acest joc este Geometry Dash. Cu ș la sfârșit, așa mult. Bun, cineva o să zică că joc chiar rău, fiindcă așa și e. Dar azi o să încerc să să trec finger dash-ul. Adică e fucking tryhard. Și ăsta e inventarul meu, adică la coburi, la icon-uri. Ăsta e tot. La ship-uri am numai două. Ce să mai vrei de la mine? Boluri am 3. Am luat de la Vault, ăla nou. Cine nu știe să i update-ul ăla nou de la Geometry Dash. Asta am făcut club să vă practice, asta îmi place mai tare decât asta, parcă. Na. Aici am wave-ul care de la un bănuț, am și luminat cam fărând. La roboți am ăsta, care e de la prim save de la Vault, care e uitat. Am spider-ul ăsta, l-am cumpărat. Am asta și nimic. Bun. Dar azi o să încercăm să trecem cel mai bengos pentru mine, cel mai șmecher. Dar înainte vreau să vă arăt eu ce am făcut. Seră 3 capeci, 3 bănuți. Back drag cu 3 bănuți. Polar Guess cu 3 bănuți. Dry Out 3 bănuți. Base After Base cu 3 bănuți. Can't Let Go cu 2 bănuți. Jumper cu 3 bănuți. Time Machine cu nimic. Cyclist nici l-am făcut că Time Machine-ul. X-Step cu 2 bănuți. Clutterfuck cu, sau cum îl numesc eu, Clutterfuck am făcut și Fury of Everything am făcut fără bănuți. Electroman Adventures vreau să-l fac cu 3 bănuți. Laptop Pack 26 că snob. Electrodynamics 29, Doctor fac 35. Hexagon Force nici am încercat că e fucking bullshit. Blast Processing îl fac de milene. Fury of Everything 2 nici n-am jucat. Geometrical Dominator 55. Deadlock l-am deblocat. Finger Dash-ul îl trecem azi. Bine, asta el e fucking try, fucking hard. Așa că o să încercăm să-l trecem azi. Și dau un pic la greș când intrăm. Acum eu o să tac. Ca să mă concentrez pe element. Bun, am ajuns până aici și iau o parte cam cea mai grea. Aproape. Nu o să zic pentru mine easy, dar vorbeam și m-am încurcat. Bun. Și nu știu ce lăguiește. Cred că am pus ca să filmez în 60 de frame-uri de astea. No, bine. Și cred că din episoadele următoare o să fie cu fucking intro. O să mi-l fac un prieten, mai exact MK Masterbet. Îl veți avea în descriere la canalul lui. El mai mult face vloguri, nu gaming. Așa că să vă uitați la ce face dacă o să vă placă. Fuck this shit, da? Fuck this shit. I'm so fucked up. Nu știu de ce așa fac nici, dar pe filmare nu pot. Bun. Concentrare! Ori am ajuns până aici. Aici măcar e fără lag. Și asta e super. Bun, aici e o parte destul de grea. Fuck this shit, guys!
Pe aproape. Iar dacă filmarea tot să fie cu lag, episodul următor se rezolvă. O să fac 50 de frame-uri, dacă tot cu lag, 40. Maxim 40, până la 40, dacă mai puțin de 40. Ceva. Du-te în căcatul lui Satan. Da. În jur. Da. În jur. Da. Nu o să mai repet așa 3 oară. Și nu știu de ce în partea aia chipul lăguiește mama naibii. Adică înțeleg că filmez în 60 de frame-uri, cred. Am setat eu să filmez în 60. Așa cine știe că tare cât se filmează. Fâș încă cumva. Bun. Tăcere plin. O scărpinăm la cot. Fapte. Trebuie să fac. Dacă pot. Știu că pot. Vă rog, please. Rob top. Please. Fă-mi invincible 5 minute. Poate chiar și 2. Nu! Acolo e fucking tryhard. Și chiar că lăguiește pana mea. It's fucking fucked up. Nivelul ăsta e... Nu-i cel mai greu. Electrodynamics e mai greu. Comod. Și eu îi zic că Electrodynamics ar trebui să fie un demon, dar... Și eu credeam așa la început, dar apoi nu seamănă cam cu un demon. Dacă ar fi cam un easy demon sau normal demon ceva. Dar hard sau extreme demon n-are cum. Fiore Fever 2, bă, 100% extrem. Bag pariu pe viață. La Blood BF-ul, du-te mă, că nu-l fac nici în 10.000 de ani. Și da, mă repet. Că așa vreau. Că de ce nu? Și câteodată verișorul meu vine și se uită la tabletă. Da, de tabletă filmez. Se uită și mă intră pe YouTube, când eu nu mă uit la el, și începe să bage hate pe contul meu. Bun. Am să o dam. Bun, continuăm. Don't die, please. Eu îmi zic mie, don't die. Fuck! I'm so fucked up! Nivelul este cumva într-un loc scos. Păi, try hard pentru mine. Și da, joc ca nobo. La propriu. Adică față de alții, joc
E extraordinar de rău. Bine, vecinul meu. Tot nivelul cu 3 bănuți. Fiore F 2, Deadlocked, Clubstep. Și chiar și Bloodbath l-a făcut, dar el n-are bănuți. Nu m-am jucat. Și, de asemenea, a făcut toate map pack-urile. Așa care numărul maxim de bănuți de finger, deci pe e mult numărul de el și pe mine. Și linkul de la... El face Geometry Dash, e român, dar scrie pe rusă. Că zice că că rușii că de obicei fac mai repede abonați. etc. Și linkul lui îl veți avea în descriere. Bun. A revenit din nou. Și nivelul ăsta trebuie să-l fac în acest episod. Fiindcă nu filmez cum fac 10 milioane de bilioane de triliarde de gazilioane de atempturi. Și da, nu ai cum să faci atâtea. De fapt, ai, dar e fucking. Să-ți bagi speed hack și să lași calculatorul mai mult de o zi, noapte, să-ți spamezi atempturi. Și mă îndoiesc că faci la infinit, fiindcă răutăpunar pune acolo orice număr. Adică ar fi poate până la 1000 sau ceva, apoi îți iese din nivel. E posibil. Try hard nivel. Aproape oricare. Aproape. Am fucked up. I died again! Și nu știu de ce. Verișor mi-a place să faci hate odată, a făcut lui Rafa. Și mai nu mă bănă să mai fac o dată, îmi dă bani. Te-am zis că verișor meu, dar nu crezi. O zis că fac troll. De obicei când vine, schimb alt cont. Și scuzați că n-am filmat de mult, adică cum să scuzați-mă. Doi băieți. Adică un coleg de clasă și un prieten. Adică și mai sunt și eu de pe telefon. Șarlatan și ies. Nu bun. Ar fi culmea să fac 10 de 100 și ceva de conturi. Să mă abonez la mine de pe fiecare. Ar fi culmea. Bun, m-am reîntors și am făcut nivelul. L-am făcut. Este oficial un pro. Glumesc. Nu sunt oficial, da. L-am trecut! L-am fucking trecut! Ui, la drăguțelul ăsta. L-am trecut. Și cu ocazia asta. Și fuck that shit. Bun. Cam atât a fost pentru acest episod. Eu am fost master de GPP și... Nu m-am fost. Nu, mi-am schimbat numele, de apropo. Bun. Eu am fost GPP și ne vom vedea data viitoare.